Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Total de acord, Emanet în sezonul 3 nu mai este adevăratul său sens, de parcă este în totalitate ceea ce înseamnă în sezoanele 1 și 2. În sezonul 3 s-a transformat, din păcate, într-un film de acțiune în care protagonista este doamna Nanuca. Unde arată neloialitate față de prietenie ca a lui Nemin, arată că răul adevărat triumfă asupra iubirii, lipsa de valoare pentru oameni. Adevărul foarte trist că Emanet, în loc să învețe valoarea prieteniei, a femeilor, a respectului față de ființa umană, s-a pierdut în Emanet. O altă companie de producție ar putea cumpăra drepturile serialului și astfel să facă al 3-lea sezon cu ei doi și să aibă un final frumos. Adevărat, acest sezon Emanet seria 3 este ridicol, uite aici între mai mult cred că cu bani sau fără bani cum se spune Nanuca a plătit, cred că Naz nu o place nu pentru că o face pe actriță să pară ridicolă, în numele acestuia, tot ce a repetat ea în scenele care s-au întâmplat cu Seher. Nanuca, trezește-te pe fiica mea, ieși din asta, doar ești odios când vrei să iei locul lui Seher, cred că ai alte căi ca actriță. Atunci v-ați potrivi rău cu Nedim, ați fi un cuplu romantic frumos și v-am iubit pe amândoi. Nu mai trebuie cu cuvinte pentru Halil, tot îi spun că e un om bun, simplu și frumos. Nu îi place să pierde bani, 2 celui iubesc jocurile cu orice preț și nu iubește Sila. Și ultima este unde vrea să fie, cu o femeie maritată care face lucruri peniente, și fanii ei ved că adivine, l-au inteles pentru că a dorit. Nu poate fi mai minciosa, dar sper Dumnezeu deja vedea totul arătat ca na. Aș vrea să știu de unde a venit tot ce spui pentru că sunt supărat că am citit toate astea. Ei bine, cineva care locuiește în altă țară este de asemenea informat. Și chiar știind lucruri atât de intime, cred că ar trebui să spunem lucruri pozitive al oamenilor. În viață avem oameni care, în loc să adauge, scad, Nanuca te scade, stai departe de acel tip de persoană. Emanet 3 este Nanuca, Yaman și Yusuf au dispărut în fundal. O poveste de dragoste atât de frumoasă și vorbește despre dragostea pentru familie. A fost transformată într-o comedie care se învârte în jurul lui Nanuca. Pentru o relație este nevoie de 2 persoane. Așa a fost Seher și Yaman. Acuzați pe Naz de ceea ce se întâmplă în Emanet, nu pe Halil Ibrahim. Nanuca este o pițigăiată și o zgripțuroaică, poate dacă era altă actriță era altceva. Nici Sila nu are așa succes cu Șerbet, trebuie să recunoaștem că Sila și Halil Ibrahim au aceea chimie pe care nu o să o aibă niciun alt cuplu niciodată, ei sunt unici, suflete pereche. Banii nu cumpără talent. Dansatorul va rămâne dansator și nu actriță. Imposibil pentru ea să-l înlocuiască pe Seher Kirimli. Nu este făcută pentru cinema, e adevărat, poate face altceva, dar a 7-a artă nu este un actor care își dorește asta. Halil Ibrahim Ceyhan și Sila Turkoglu sunt 2 actori talentați, sublimi, de neuitat și de neînlocuit. Sunt remarcabili, complici pentru că le este înnăscut, au studiat să devină ceea ce sunt făcuți pentru cinema, transmit emoții, muncesc din greu. Fanii lor îi respectă și îi iubesc enorm. Comentariul videoclipului nu mai lasă nimic de adăugat, păcat de oasa dragoste pe care o apreciam și cred că Halil nu a dat dovada maturității cum ne așteptăm, va regreta Petereca, am convingerea că nu va mai avea oasa Sansa în viața, va fi un nefericit și va pierde și pe plan profesional, va aluneca pe panta obscurității alături de ei cu care se-a complăcut, nu voi mai urmări Caramel cu nicio producție a sa. Uită-te la cum se descurcă Sila și va fi mult mai bine pentru ea să continue în noroi, ai ales calea aceea pentru a-ți termina cariera abia la început. Halil, ești o rușine pe scena artistică a Turciei pentru fani și pentru Turcia și mai multe țări care au crezut în potențialul tău. Câte prostii săvârșite în Emanet, începând cu protagonistul Nanuca și Naja, scriitorului acestui rotenes pentru care lucrezi.
a folosit-o pe Sila, s-a unit cu domul pentru a o defăimează. A avut o aventură cu vrăjitoarea irațională, care te-a manipulat în seria 3, care a fost doar una dintre ele. Era subordonată de nana și de tatăl ei. Dacă te-ai prefăcut bolnav, Sila chiar a alergat să te întrețină. Ce ticălos, n-ai deloc prestigiu, ce zici de tine? Se zvonește că Emanet a terminat filmările. De ce nu ai renunțat la Halil la începutul S3? Îi era frică să plece? Au distrus deja povestea de dragoste a lui Seher și Yemen și personajul din Yemen. Încearcă Naz să-și salveze imaginea sau într-adevăr se confruntă cu faptul că S3 este un eșec? Acesta este adevărul Sila și Halil, unde cei mai buni actori. Al treilea serial este groaznic, ei încearcă, dar nu funcționează, nu are nicio valoare. Acum Nanuca este oribilă, nu se poate uita la ea îndrăgostită, arată ca niște copii, nu au nicio atracție. Toată povestea a devenit lipsită de valoare. Puternicul nostru Yaman se poartă nebun. Nu mai arăt prea rău pentru Halil, acum poate să cânte mai bine, asta e mai bine pentru el. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali.